Paul Cristian. Expoziția Printre Lumini este o expoziție sugestivă nu doar din punct de vedere al luminii ca idee, care artistul și artiștii de-a lungul secolelor folosesc lumina ca să aducă în forma, în prim plan și ca fereastră către interior, ci dacă stăm să ne gândim, lumina a fost încă din renaștere, să spunem, a fost un scop în a regla și a da formă bidimensională spațiului, bidimensională pe care artiștii reprezentau. Trecând mai departe către barok, lumina a fost mai mult de spectacol, mai mult de tensiune, de joc, în care descoperim și vedem formele. În impresionism, lumina a fost aproape că a distrus formele, aproape că le-a descompus și a apărut ca un joc interesant de forme și culori și în principiu era o lumină caldă, o lumină solară. Artiștii ieșeau mai liber și captau tot ceea ce era în jur și lumina era sursa principală de informație și de inspirație. Mergând mai departe, astăzi suntem alături de Simona Cadar și de faptul că aduce alături de noi muzica, aș putea spune că ne ducem în direcția lui Kandinsky și încercăm să vedem o sinestezie, așa cum ne spune Kandinsky despre spiritual în artă. Culoarea nu este doar un indiciu al căldurii, un indiciu al, să zicem, a formelor din natură care ne duc cu gândul la culori simbol, ci un indiciu al sunetului. El vedea, atunci când asculta o sinfonie, practic se detașa de sunet și vedea imagini, vedea culori, compoziții. Galbenul îl asocia anumitor instrumente muzicale și așa mai departe. Drept urmare, expoziția de astăzi este o expoziție sinestezică, cred, și probabil că artista ne invită să ascultăm recitalul celor doi pianiști, mini-recitalul celor doi pianiști, care ne duc un pic prin zona de Haydn, Mozart, Bach, Brahms, Fore și Silvestri și ca invitație este să privim lucrările, să auzim sunetele și poate fiecare dintre noi să regăsească compozițiile artistei, să se transpună și să regăsească legături. Deci dau cuvântul doamnei Cadar, dacă dorește să ne transmită și alte lucruri, dacă nu o să invit pe muzicință și apoi, dacă aveți întrebări în final. Eu vă mulțumesc frumos pentru prezență. Ideea a fost următoarea. Pentru mine, lumina înseamnă culoare sau culoarea înseamnă lumină. În același timp, culoarea și lumina sunt sunet. Și în momentul în care asociez un sunet cu o anumită stare, automat, deci demonstrăm, nu știu câta oară, teoriile lui Kandinsky despre legătura între lumină, culoare și muzică. Eu vreau să vă mulțumesc frumos pe toți. Sper ca această, cum să zic eu, stare de bucurie, de muzicalitate a fiecărui moment să îl regăsiți și dumneavoastră măcar o părticică din ea în momentul în care intrați în acest spațiu minunat și îi veți asculta pe prietenii mei care au vrut să susțină acest moment. Vreau să vă mulțumesc frumos și să mulțumesc tuturor care au făcut posibilă această expoziție. Și, cum s-ar spune, mulțumesc frumos prieteniei, sentimentului de prietenie. Vă rog frumos.